Bine v-am regăsit! Sunt dr. Cristina Buzgar, medic specialist obstetrică ginecologie și fondatorul acestui canal educațional Ioni Wellness. Mă bucur foarte tare că ne revedem și anul acesta într-un context așa foarte favorabil. Bineînțeles că vom continua pe parcursul anului 2023 episoadele care lipsesc din partea aceasta de sezon 2 de ginecologie. Vom termina de discutat ce am început deja, și anume capitolul mare al infertilității. Vom discuta în episoadele care urmează despre endometrioză, adenomioză, sinechie uterină. Vom discuta despre tehnici de reproducere asistată și după asta vom intra în celelalte subiecte delicate ale ginecologiei, sfera cancerelor și a tumorilor și așa mai departe. Vă mulțumesc foarte mult că până acum 2 ani jumătate ați fost alături de mine și de colegii mei, cei care muncim foarte mult, continuu, ca să putem pune un episod nou în fiecare vineri la ora 1, pentru ajutorul dumneavoastră, pentru a veni în întâmpinarea dumneavoastră cu episoade gratuite, informații corecte medical, pe înțelesul dumneavoastră, astfel încât dacă într-o situație nefericită aveți vreun diagnostic sau altul, măcar să înțelegeți despre ce este vorba sau poate cum putem preveni să nu apară vreo boală sau dacă o avem, să o înțelegem mai bine și să vă tratăm mai ușor și, per total, să, nu știu, să creștem awareness-ul, da? Deci conștientizarea, practic, a stării noastre de sănătate și a importanței faptului că dacă nu investim în sănătate, practic totul se dărâmă pe celelalte planuri. Ne interesează foarte tare să aducem această plus valoare în societate, mai ales în România, unde există atât de multe lipsuri pe partea aceasta de educație și, practic, noi vă mulțumim în continuare, vă mulțumim tuturor domnilor și doamnelor care sunt abonați și care ne ajută foarte mult la susținerea canalului, celor care ne susțin pe Patreon, sponsorilor, colaboratorilor noștri, vă mulțumim foarte mult. Datorită dumneavoastră, noi putem în continuare să ducem lucrurile mai departe și să vă aducem un content de calitate și pe viitor și în acest an 2023. Așa încât, haideți să intrăm în subiectul de astăzi. Așa cum am început în episoadele precedente discuția despre infertilitate și am început să abordăm pe aici, pe acolo, câteva boli care, într-o formă sau alta, duc la înfundarea trompelor, că până acum despre asta am vorbit, despre situația în care trompa nu este funcțională, lucru care duce la dificultăți de a obține o sarcină. Aș vrea astăzi să deschidem cumva un subcapitol al infertilității și să vorbim despre bolile pe care le poate avea o femeie și care cumva, tot așa, vor duce într-un fel sau altul la subfertilitate sau la infertilitate. Și aș vrea să începem astăzi cu un subiect foarte delicat și foarte mult așteptat de către dumneavoastră și anume aș vrea să vorbim despre endometrioză. Pentru că este o boală extrem de frecventă, cam 10% din femei au endometrioză, ceea ce este foarte mult. Este o boală destul de severă și destul de invalidantă în anumite circumstanțe și atât de multe femei se confruntă cu ea, motiv pentru care trebuie să o abordăm și trebuie să vă explic cât pot eu de bine, deși nu este un context foarte ușor, dar cât pot eu de bine să înțeleagă toată lumea, eu sper să vă pot explica cât mai multe despre această boală, cum anume trebuie să o abordăm și care ar fi direcțiile de tratament pentru a rezolva problema. Haideți atunci să pornim! Așa cum îi spune numele, endometrioza practic are o derivație de nume din endometru, da? De ce credeți că este asta? Pentru că, practic, endometrioza reprezintă un țesut endometrial situat în altă parte. Dar poate o parte dintre dumneavoastră nu știu ce acela e un endometru, așa încât o să vă dau puțin context ca să înțelegeți mai bine. Deci, uterul, așa cum îl cunoașteți dumneavoastră că v-am tot arătat, da? Schemele pe parcursul timpului, are practic o structură musculară, dar interiorul uterului, zona de interior, unde se adună țesutul menstruației și se elimină odată pe lună, această zonă se numește endometru. Endometru este practic căptușeala de pe interior a uterului. Acest endometru este un țesut hormonal, adică el răspunde la stimul hormonal. Și anume, să zicem că a trecut menstruația și nu mai avem nimic în uter, da? Deci endometrul este la zero. Dacă îl măsurăm, este zero, da? Și după asta el încet, încet începe să crească ca și grosime, până când ajunge în perioada ovulației, când ideal ar fi să aibă un număr de milimetri suficienți care să ne arate că stimularea hormonală este potrivită în ideea unei sarcini, bineînțeles, da? După care, în a doua parte a ciclului, adică după ovulație, el își dezvoltă alte structuri, niște glande, niște chestiuni pe acolo, care îl face și mai hrănitor și mai gros, da? Care, cumva, practic, este favorabil unei ipotetice implantări, în caz că femeia își dorește o sarcină. Deci endometru practic pornește de la zero imediat după o menstruație și crește ca număr de milimetri
până la 16 aproximativ, în ziua în care vine menstruația din nou. Și de la 16 se elimină și ajunge iar 0. Și tot așa. Deci, acest țesut endometrial, practic, știe că sub influența estrogenului și a progesteronului și a altor hormoni, va crește și după asta va sângera, da? Se va desprinde și va produce sângerare, da? Asta e varianta ideală, în care endometriul se află la locul lui. Există două variante de boli în care endometriul nu se află la locul lui. Adică, el se află și în uter, ok, dar se mai află și, poate să se mai afle și în alte locații. De exemplu, situația în care endometriul se află și în mușchiul uterin, adică zone de endometru se află și în mușchiul uterin, în interiorul peretelui muscular. Se numește adenomioză și despre asta vom discuta în episodul următor, ca să vă explic pe îndelete. Și situația în care țesutul endometrial se află cu totul în afara uterului, adică pe trompă, pe ovare, pe peritoneu, pe foița din burtă care acoperă organele, pe vezica urinară și uneori poate migra în plămâni, în ficat, în creier, țesutul acesta endometrial, deci are în anumite circunstanțe, capacitatea să se afle în afara uterului, lucru care, bineînțeles, va duce la o boală gravă. Ce înseamnă această boală? Se cheamă endometrioză, adică țesut endometrial diseminat în afara uterului. Asta este endometrioză. Aparent, lumea ar spune, ei, și ce dacă e puțin țesut în afara uterului? Ei bine, este foarte grav. De ce? Pentru că acest țesut situat în afara uterului, din păcate, va avea același pattern de comportament, același comportament similar cu cel pe care îl are acesta. Deci el va fi tot sensibil la hormon și va acționa, da? Se va comporta exact cum se comportă țesutul din uter. Și anume, pe perioada ciclului, da, el se va îngroșa, după care va produce o mică inflamație și sângerare. Acest lucru va duce la creșterea, practic sângerează în el însuși, da? Și se va crește mereu. El va crește mereu, dat fiind că dacă e în altă parte, nu are pe unde să se elimine. Da? Și atunci, endometrioza este cunoscută în popor ca o boală foarte asemănătoară cancerului. Deși nu este canceroasă și nu este mortală, ea se comportă ca un cancer. Din ce sens? În sensul că metastazează, adică se împrăștie și în alte părți, diseminează, ca și cum ar fi o ciupercă cu spori, da? Efectiv, o să vă explic mai târziu, pur și simplu putem găsi focare de endometrioză ca niște stropi, așa, deci dacă ne uităm în burtă, vedem mici pete de sânge, cum ar fi ciocolatie, așa, peste tot, pe organele din burtă, da? Deci cumva se împrăștie foarte tare, este foarte aderentă, foarte greu de îndepărtat, chiar și chirurgical, și cumva rezistentă la foarte multe tratamente. Deci este o boală care se comportă, ca și teorie, da? Ca un fel de cancer. Se împrăște, metastazează și greu de îndepărtat. Sigur, nu moare nimeni de la endometrioză și nu este ceva care să ne sperie similar cu un cancer, bineînțeles. Dar situația este dificilă. De ce? Pentru că, e adevărat, o treime din paciente nu au simptome. Deci, indiferent cât de, poate să fie boala și foarte avansată, cam o treime din femei nu au simptome. Dar celelalte două treimi care au simptome sunt simptome destul de severe. Și, din păcate, multe din aceste femei sunt de perioadă fertilă, adică sunt femei de vârstă tânără și care unele nu au deloc copii. Și această endometrioză fiind atât de corelată cu infertilitatea, reprezintă o problemă practic de populație generală. Deci este ca o boală de interes național, pentru că pur și simplu endometrioza invalidează, mai ales pe partea de fertilitate, foarte, foarte multe femei. Un lucru cunoscut despre această endometrioză este că simptomatologia nu este proporțională cu gravitatea bolii. Adică există cazuri în care endometrioza poate să fie foarte mică, adică cu focare mici, dar foarte dureroasă, foarte simptomatică și dramatic, să zic așa, ca simptomatologie, și situația în care endometrioza este diseminată uneori și la alte organe și nu dă simptome sau dramatice sau deloc. Da? Deci nu corelăm severitatea bolii cu mărimea focarilor de endometrioză. Multă lume întreabă și este practic și de punct de vedere medical un mister, să zic așa, de ce anume apare endometrioza, pentru că nu se știe 100% de ce. Există mai multe teorii, teorii medicale, să zic, sau științifice, care în urma cercetărilor, să zicem, au concluzionat către câteva variante de ipoteză, da? De ce anume apare endometrioza și cum anume acest țesut se duce în afara uterului. Există câteva variante. Cea mai acceptată teorie este reprezentată de teoria menstruației retrograde, sau anume situația în care endometrul, să zicem, în uter, da, stă cu mințel și vine menstruația. Și când vine menstruația, el normal trebuie să se ducă în jos și să se elimine în afara corpului. Dar din anumite circumstanțe, există femei la care menstruația se duce și pe trompă.
Deci nu se duce numai în jos, se duce și pe trompă și apare ceea ce se numește flux menstrual retrograd. Adică călătoresc o parte din celulele acelea, din sângele menstrual, să zic, pe aici și ajung în zona ovariană sau periovariană, da? Din acest motiv se întâlnesc cel mai des, practic. Focarele cele mai frecvente de endometrioză sunt aici, trompă, ovare și în burtă lângă ovare, da? Ca niște mici pete ciocolatii, da? Care reprezintă, de fapt, celule endometriale grupate pe acolo, pe foița care acoperă organele din burtă, pe aici, pe lângă ovar. Se numește peritoneu, da? Bun, deci varianta trompei sau ovarului și a peritoneului sunt cele mai frecvent întâlnite. Dar cum explicăm endometrioza care apare în plămâni sau în creier, da? Se consideră că există și o teorie a migrației, da? Există surse științifice care declară că o parte din celulele acestea endometriale, dat fiind că există o sângerare în momentul în care se desprinde la menstruație așa, sunt niște vase deschise acolo și se consideră că în acele vase deschise, practic până se închid, pot călători anumite celule endometriale prin sânge și să ajungă într-un organ și acolo să-și facă un nou focar, ca la metastazarea de la cancer, da? Mai există niște variante, de exemplu, chestiuni legate de bolile autoimune, pentru că o să vă povestesc mai acuși factori de risc. Există persoane care au boli autoimune și care cumva sunt mai predispuse la situația asta cu endometrioza. Există niște teorii ale transformărilor celulare, fie a unora embrionare, fie a unora peritoneale și mai există o teorie a unor disfuncții imunitare. Sigur, chestiunea asta că, nu știu, ne interesează foarte mult cum apare, poate nu este atât de importantă, cel puțin pentru pacienți, nu este atât de important cum a apărut. Important este că a apărut și trebuie să tratăm și să diagnosticăm cât mai repede, pentru că boala aceasta are tendința de a evolua destul de agresiv, cel puțin uneori. Ne trezim că avem un focar foarte mic și într-un an, doi, avem diseminare în toată burta de endometrioză, da? Și atunci, practic, scopul prioritar este să diagnosticăm cât mai repede și să tratăm cât mai repede, da? Vă spuneam mai înainte că există niște factori de risc ai endometriozei și, într-adevăr, există anumite femei care sunt mai predispuse decât alte femei. De exemplu, nu prea găsim endometrioză în postmenopauză. Noi găsim, în general, endometrioză la femei tinere. Mai frecvent, femei care au prima menstruație foarte devreme, eventual mai devreme de 11 ani. Și inclusiv cele care au menopauză foarte târziu, deci cumva un interval de menstruații lung în viață, ne predispune la această endometrioză, ca și hiperestrogenism, deci un dezechilibru hormonal în care avem foarte mult estrogen. Din acest motiv, nu rare ori, endometrioza este asociată și cu adenomioză și cu fibromul uterin, care sunt cumva în același context și toate cumva merg în aceeași direcție, da? Deci, un exces de estrogeni cumva duce și acest lucru la un risc de endometrioză mai mare. Femeile care au boli autoimune, de exemplu, da? Femeile care au menstruații dese. Ce înseamnă dese? În sensul în care au intervalul între două menstruații scurt, sub 26-25 de zile, practic ele au într-un an mai mult de 12 menstruații, da? Câteodată 13 sau sunt femei care au cicluri mai scurte, chiar de 21 de zile. Cu cât intervalul între două menstruații este mai scurt, cu atât riscul de endometrioză este mai mare. De ce? Că sunt mai multe menstruații și șansa să se ducă celulele în altă parte este mai mare, da? Sigur că atunci când femeia nu are niciun copil, are risc mai mare de endometrioză. Asta înseamnă că ea până atunci a avut doar menstruații, pentru că o femeie care are copii a avut și pauze în viață în care n-a avut menstruație pe perioada sarcinii și alăptării, da? Deci femeile nu lipare, care n-au născut niciodată, au risc mai mare de endometrioză. Femeile care sunt slabe, foarte slabe, care au indice de masă corporală scăzut, sunt mai predispuse de a face endometrioză și mai contează și contextul etnic, da? De exemplu, rasa albă, rasa caucaziană, este mai predispusă decât alte rase să facă endometrioză. Sigur că există și acești factori toxici, cum ar fi fumatul și alcoolul, da? Îi putem considera ca și factori de risc și un lucru pe care am omis să vi-l spun la început când v-am menționat focarele sau zonele unde poate fi găsită endometrioză, am uitat să vă spun că un loc foarte preferat de endometrioză este cicatricea uterină, și anume femeile care au avut intervenții de cezariană sau alte intervenții pe uter, miomectomie sau alte intervenții la nivelul uterului, au riscul să facă endometrioză de obicei pe cicatricea respectivă, da? Și în general, cine are intervenții pe uter are riscul în general de a face endometrioză mai mare decât femeile, de exemplu, care nu au nicio operație și au născut natural, da? Cum anume facem noi să diagnosticăm această boală? Pentru că, sigur, cu excepția situațiilor când pacienta vine ea pentru că are simptome, mai există și acele, cum v-am spus, o treime din cazuri care sunt asimptomatice. Cum facem noi să le diagnosticăm? Bineînțeles că dacă faceți un control anual la ginecologie cu Papa Nicolau și consultație și ecografie, ecografia este de obicei prima care ridică suspiciune, da? Adică uneori femeia nu are niciun simptom și găsim de obicei pe un ovar
sau pe amândouă ovarele anumite chisturi endometriozice sau focare de endometrioză ovariene. Este mai greu să diagnosticăm ecografic focarele foarte mici, de milimetri, situate mai ales în pelvis, adică nu neapărat pe ovar, da? Deci chestiunile foarte mici și care nu au neapărat legătură cu ovarul sunt mai greu de diagnosticat ecografic. Dar, totuși, de obicei, situația în care, într-adevăr, ne sperăm de endometrioză sunt focarele de, nu știu, măcar 2-3 cm, ca să ne inducă oarecare anxietate și să ne apucăm să facem investigații. Așa, dacă ar fi doar mici focare de milimetri, probabil sunt foarte multe femei care nici nu știu că au. Dar nici nu le dă neapărat, nu știu, simptome sau infertilitate dacă avem 2-3 mm pe undeva. Este grav dacă avem formațiuni de centimetri sau, eu știu, mari, da? Sau multe și mai ales diseminate pe mai multe organe. O să vă povestesc mai târziu despre gradele de afectare, să zic așa, adică stadiile de îmbolnăvire. Dar în principiu, pacientele asimptomatice practic se identifică cu ocazia screeningului anual la ginecolog, când vin ele să-și facă analizele de bază. Cele care au simptome vin pentru simptome. Și care sunt simptomele? Cel mai frecvent simptom și cel mai cunoscut este durerea care are legătură de obicei cu menstruația sau cu ovulația sau cu amândouă. Deci femeile care au endometrioză au un pattern sau un stil de durere specific, da? Și anume, durerea începe înainte de menstruație, vreo 2-3 zile, se intensifică și este foarte mare pe perioada menstruală și după aia mai doare uneori și o zi, două după, da? Și mai sunt femei care au dureri și intermenstruale, de exemplu în perioada ovulației, când la fel țesutul este hormonal responsiv și atunci apar ceva dezechilibre pe acolo și se mai modifică ceva la nivel celular și femeia simte iarăși acea inflamație legată de partea hormonală. Deci durerea de toate felurile, adică și de starea de presiune pelvină și senzația de crampe și durere per total în burtă, care se poate fi percepută uneori ca un, nu știu, ca un junghi, ca o apăsare, uneori cu dureri care țin de sfera cealaltă, de exemplu, dureri în timpul urinării, în caz că endometrioza s-a dus pe vesică, sau dureri în timpul defecației, în caz că s-a dus și pe colon sau pe sigmoid, pe acolo, pe rect, da? Endometrioza. Deci, cumva, durerea poate să fie și pe alte organe din burtă, mai ales dacă endometrioza este împrăștiată. Bineînțeles, durerea poate fi și este, de obicei, și în timpul contactului sexual, uneori și în timpul consultației, da? Alte femei, dacă au, de exemplu, endometrioză mai voluminoasă, adică formațiuni tumorale endometriozice mari, ele declară pur și simplu că au ceva în burtă, adică simt la palpare, mai ales că se întâmplă la femei foarte slabe de obicei, da? Și ele simt diverse chestii prin burtă, deci cumva formațiuni tumorale noi în burtă, da? Pe care ele le simt și practic, na, într-un fel sau altul, unele pot avea chiar și febrilitate sau subfebrilitate, dacă inflamația este așa de gravă și cantitatea de țesut endometrial în afara uterului este mare și eventual diseminată și pe alte organe, practic se creează o inflamație cu ocazia fiecarei menstruații. Ce problemă pune această inflamație? Că aici, de fapt, este problema cu endometrioza. Acea inflamație care apare în perioada menstruală duce la o aderență specială, la o aderență deosebită a țesutului față de organele respective și anume creează aderențe. Ați auzit de aderențe, da? Deci lipirea unor chestiuni. De exemplu, dacă am aderență între uter și peretele abdominal, uterul va fi lipit de perete prin niște mici rețele de astea de fibrină, da? Endometrioza asta este foarte păcătoasă pentru că este aderentă în primul rând de organul pe care s-a prins și în același timp creează aderență între organul respectiv și organele din jur. Și atunci, femeile care au endometrioza avansată sau extinsă sau cu focare mari, de obicei, au un fel de bloc. Efectiv, toate organele sunt prinse, sunt pietrificate acolo, unele peste altele. Lucru care duce, bineînțeles, și la un tratament chirurgical greu spre imposibil uneori și la dificultăți de peristaltică, a intestinului, a vezicii. Tot ce este pe acolo prin burtă, practic, care este afectat de endometrioză, se va resimți, nu își va putea face mișcările fiziologice și raporturile dintre organe se pot modifica. Asta este, de fapt, problema cu endometrioza, separat de partea de infertilitate, pentru că vorbind în continuare de simptome, practic femeile, multe dintre ele, se prezintă la medic că nu pot să facă copii, pur și simplu, adică nu le doare nimic, poate, sau au niște mici dureri menstruale, dar principalul semn, da, al infertilității este că ele au încercat și n-au rămas însărcinate. Și atunci se prezintă la medic pentru evaluare și de multe ori găsim efectiv pe ovare sau pe lângă ovare formațiuni endometriozice care au un aspect specific ecografic. Aspectul specific este de sticlă pisată, așa se descrie, să zic, din punct de vedere medical. Și bineînțeles că ecografia nu este golden standard, adică este cumva examenul care se poate face de rutină în cabinet, dar nu îl folosim ca și diagnostic 100%.
100%. De obicei, atunci când avem suspiciune de endometrioză sau ne gândim că asta este, va face femeia, va fi trimisă la analize imagistice de înaltă rezoluție. De obicei vom face RMN și există chiar la RMN un protocol pentru endometrioză care cumva arată, să zicem așa, focalizat, se orientează pe partea asta de focare endometriozice și ne poate spune foarte multe RMN-ul, mai multe decât ecografia. Ne poate spune exact care este exact localizarea, dacă sunt și microzone afectate, dacă care este raportul dintre organe, dacă sunt ceva chestiuni pe acolo care nu sunt în regulă. Da? Sigur, și la consultul efectiv ginecologic ne putem da seama că ceva este în neregulă, dacă formațiunile sunt mari, sunt foarte dureroase sau raportul între organe este dificil. De exemplu, nu există mobilitate. Da? De exemplu, ovarul este fix, nu putem să-l mișcăm. Asta înseamnă că probabil îl ține ceva acolo. Dar golden standardul sau, știu, examenul cu predilecție este cel cu RMN, care ne arată detalii foarte multe despre această boală. Endometrioza apare în mai multe stadii. Ea nu apare din prima foarte gravă, dar ea începe la început cu mici pete, să zic așa, da? Practic la nivel de celulă începe, da? Se duc câteva celule din endometru undeva. Acolo începe să crească acel focar. Cu fiecare menstruație crește, sângerează în el însuși și provoacă inflamație locală. Plus minus, nu știu, extindere, da? Să se împrăștie mai mult. Deci la început stadiul 1 ar fi microfocare din astea, care de obicei sunt situate la un organ, maxim două organe, da? De exemplu, doar pe trompă și pe ovar. După care stadiile 2 și 3 sunt de endometrioză ușor mai avansată, când deja pot să apară aderențe sau raporturi diferite între organe și sunt afectate mai multe organe pelvine. Iar stadiul 4, cel sever, este când majoritatea organelor pelvine sunt afectate și este cumva foarte diseminată, foarte simptomatică și foarte, na, creează acolo un bloc efectiv de organe, da? Sigur, această endometrioză, ca să fie stadializată, v-am spus, trebuie să treacă prin protocolul acela de investigații care țin de obicei de natură imagistică și toate astea se fac tocmai pentru a stabili care este tratamentul perfect. Și de ce spun tratamentul perfect? Pentru că nu toată lumea trebuie să dăm același tratament. Sunt foarte multe variante din care putem privi, mai multe unghiuri din care putem privi această boală. De exemplu, un fel este tratamentul dacă femeia își dorește o sarcină, pentru că 50%, să zicem, din cazurile de endometrioză sunt asociate cu infertilitate. Da? Și multe femei, dacă se prezintă pentru asta, pentru infertilitate, în mod cert tratamentul lor ideal este, pe lângă să rezolve simptomele, să poată rămâne însărcinată. Da? Deci, practic, femeia, primul lucru pe care își dorește este să poată să facă copii. Și atunci, într-un fel este tratamentul pentru aceste femei care se duc pe direcția de sarcină, într-un fel este tratamentul pentru femeile care nu vor o sarcină, dar vor să-și rezolve simptomele și să se simtă bine, și într-un fel este tratamentul pentru femeile care au sau au avut endometrioză și vor să nu recidiveze. Da? Și atunci, în funcție de particularitatea cazului, de situația pe care o are respectiva pacientă și ce își dorește ea și cât este de gravă situația și ce bol mai are și cum arată burta și dacă are și fibrom sau dacă are și polip sau dacă a avut sau nu are copii, da? Practic fiecare pacientă va primi un tratament individual. Opțiuni de tratament sunt mai multe. Sigur, toată lumea a auzit de tratamentul chirurgical. Uneori tratamentul chirurgical este inevitabil, depinde de situația pe care o avem. Dar până la tratamentul chirurgical, există din fericire și situații care se pot rezolva doar medicamentos sau hormonal, depinde de context. Știți că era o reputație, să zicem, pe vremuri. Se foloseau des pilule contraceptive pentru endometrioză. Nu zic că nu se mai folosesc, mai sunt și situații când se mai folosesc și astăzi, dar mai rar. Acum a apărut un tratament specific pentru endometrioză. Există o direcție de dezvoltare foarte mare pe partea științifică și au apărut pe piață, din fericire, produse specifice pentru endometrioză care topesc focarele. Deci cele mici vor dispărea de tot, cele mari se vor topi încet, încet, dar nu se topesc peste noapte, da? Ci necesită un număr de luni sau de ani de tratament, dar o parte din femei scapă de chirurgie și cumva li se și curăță burta cu ocazia asta. Ce este periculos la această boală este că, în primul rând, poate recidiva. Nu ne spune nimeni că dacă m-am tratat nu o să reapară boala, pentru că dacă nu s-a rezolvat contextul sau, în cazul respectivei femei, factorii de risc, cel mai probabil că poate să reapară endometrioza. De asta ne temem foarte mult și atunci când, de exemplu, o pacientă este candidată pentru tehnici de reproducere asistată, cum ar fi fertilizarea in vitro, de multe ori ea este operată sau, mă rog, face tratamentul pe moment și în secunda în care este burta curată, face imediat, da? Nu durează foarte mult timp până îi se pune efectiv bebelușii, da, embrionii, astfel încât să avem acea fereastră să n-aibă timp să recidiveze boala și să strice iarăși procesul acesta de, nu știu, de a duce sarcina. Multă lume mă întreabă cum anume afectează endometrioza
procesul de fertilitate sau de ce anume endometrioza duce la infertilitate, cât timp cavitatea rămâne cum este, ce ne interesează pe noi, ce este în afara uterului. Și întrebarea este pertinentă, este foarte bună, da? Într-adevăr, persoanele care nu au studii medicale sau cunoștințe aprofundate despre partea asta de, eu știu, fiziopatologie, cum anume acționează, să zic așa, bolile în organism, nu are de unde să știe și este greu de explicat. Practic, nu e vorba că nu are loc aici să se prindă, că într-adevăr, femeia poate să aibă așa o bombă pe ovar, un chis de 8 cm, să zic, de endometrioză, care să aibă cine știe ce probleme prin afara uterului, da? Și uterul să arate bine. Și mă întreabă lumea, dar de ce nu pot să rămân? Că aici e bine, da? Păi nu numai asta. E vorba că, în primul rând, o formațiune pe ovar s-ar putea să facă ovarul respectiv să nu funcționeze, adică să nu ovuleze, da? Dacă el este ocupat de o formațiune, acest ovar este afectat. Dacă există compresiune sau aderență pe trompă, s-ar putea să fie și trompa afectată. Dar să spunem că am endometrioză lângă ovar. Să spunem că n-am nici pe ovar, nici pe trompă și endometrioza este, nu știu, pe vezică sau pe intestine. De ce nu pot să rămân că n-am endometrioză pe intestine? Întrebare foarte bună. Ce se întâmplă? Practic, acest țesut endometrial care este situat în afara uterului are într-adevăr acest comportament hormonal și se comportă ca acesta, dar el produce și niște substanțe. Deci, acele substanțe produse de focarele de endometrioză au niște roluri biochimice, să zic așa, în împiedicarea implantării. Adică, să spunem că ovarul meu ovulează, să spunem că am contact sexual la momentul potrivit, se fertilizează ovocitul, da? Ovocitul fertilizat vine în uter, călătorește frumos, trompa e liberă, nicio problemă. Ajunge aici în cavitate și vrea să se implanteze. Procesul de implantare este unul complicat. Trebuie ca respectiv, nu știu cum să zic, embrion în dezvoltare, să zic așa, pe înțelesul dumneavoastră, embrionul acela în dezvoltare, ca să se prindă, trebuie să găsească o zonă de endometru care să îi permită, da, să intre în profunzime fără să fie atacat, pentru că gândiți-vă că jumătate din ADN-ul acelui embrion este străin, da? Jumătate îi aparține mamei și jumătate tatălui. Și trebuie să existe niște enzime și niște substanțe pe acolo care să permită să creeze o găurică acolo în endometru, să intre profund și să se prindă placentuța aia primară. Ei, acest proces de implantare este împiedicat de substanțele din chisturile, din focarele de endometrioză. Știu că pare absurd, dar chiar așa este, da? Deci, cumva, chimic, din punct de vedere chimic, da? Endometrioza împiedică implantarea. Chiar dacă n-are treabă neapărat cu cavitatea, prin sânge se întâmplă totul, da? Și atunci este afectată implantarea bebelușului. Deci e ca și cum, dacă avem endometrioză, avem un fel de sterilet natural, să zic așa, da? Prin care nu prea se prinde sarcina, chiar dacă se poate forma. Și acest lucru, bineînțeles că este frustrant, pentru că noi vrem cumva să curățăm corpul de endometrioză, oriunde ar fi această endometrioză, pentru ca respectivul produs de concepție, embrionașul mic care se formează, să poată să-și facă funcția, da? Să se poată prinde și sarcinuța să evolueze normal. Este asociată endometrioza uneori și cu pierderi recurente de sarcină, dar nu la fel de des cum este adenomioza, de exemplu. Da? O să vă povestesc data viitoare. Ce complicații poate să dea această endometrioză? Deci pe lângă subfertilitate, infertilitate, da? Recurență, adică reîntoarcerea bolii, poate să creeze aderențe pe organe respective și să ducă la tulburări de tranze, de exemplu, chiar constipație din cauza asta, dureri foarte mari pe partea de vezică sau de rect, da? Și există niște canceri asociate endometriozei. Nu endometrioza în sine, da, să dea cancer, dar, de exemplu, femeile care au avut endometrioză în istoric, după ce intră la menopauză, există un adenocarcinom asociat endometriozei, adică femeia cumva are ca o predispoziție să facă un anumit tip de cancer din cauza că a avut endometrioză în trecut. Da? Și din păcate, sigur, boala este suficient de gravă cât să ne dorim să o diagnosticăm super rapid, cât mai rapid posibil, și să începem tratamentul în funcție de context, da? Pentru fiecare pacientă în parte. Scopul este să optimizăm. Deci fiecare lună sau fiecare an care trece cu endometrioză netratată duce la o agravare foarte mare a bolii. Există într-adevăr și situații în care boala are așa o perioadă, un puseu în care se dezvoltă brusc, după care intră într-un stadiu de cronicizare, adică focarele alea cresc, inflamația este activă, să zic așa, și focarele sunt de o anumită culoare dacă ne uităm la microscop, da? Deci celulele arată într-un anume fel, cele care sunt într-o activă transformare și la un moment dat, la unele persoane, endometrioza intră într-un stadiu de stagnare, adică au crescut, să zicem, până la 8 cm și de acolo rămân așa o vreme, da? Nu ne încântă cu nimic dacă endometrioza e veche, da? Faptul că nu a mai crescut e bine că nu e pacienta într-o evoluție rapidă a bolii, dar faptul că endometrioza s-a cronicizat cumva și a intrat într-un stadiu din ăsta de fibrozare, așa,
este puțin mai greu de tratat, da? Pentru că cu cât este mai veche, cu atât reacționează mai greu la tratament. Și într-adevăr, recunosc, sunt foarte multe paciente care se prezintă pentru endometrioză și multe dintre cazuri sunt depășite. De ce? Pentru că la noi în țară lumea nu vine la doctor decât dacă îi doare ceva. Și există foarte multe persoane care au endometrioză fără simptome și se trezesc direct că nu pot face copii și după asta, din păcate, din cauza că au venit târziu, altă variantă decât chirurgie plus reproducere asistată, fertilizare, de obicei nu au. Deci de asta este bine să vă duceți măcar o dată pe an la medic să vă vadă cineva, să constate măcar starea de sănătate, să vă spună, da, sunteți bine sănătoasă, veniți la anul, da? E foarte important și acest reassurement, adică reasigurarea faptului că sunteți bine. Atenție, endometrioza nu se poate diagnostica la un consult obișnuit, nu se poate diagnostica pe Papa Nicolau, da? Deci numai pe parte imagistică. Și atunci, cu sau fără simptome, vă invit să vă duceți la medicul dumneavoastră cel mai apropiat sau cel la care mergeți de obicei și să vă evaluați în fiecare an pentru a evita situațiile, nu numai astea, și celelalte despre care v-am povestit în situațiile, în episoadele precedente, sunt atât de multe boli care sunt silențioase și foarte periculoase, da? Noi le numim boli parșive. Deci sunt parșive pentru că multe sunt silențioase și ne trezim direct cu efectele, da? Care nu sunt deloc de dorit la nimeni. Cam atât despre endometrioză. Sigur, ar fi mult mai multe lucruri de discutat. Această patologie este foarte vastă și în ziua de astăzi există specialiști în endometrioză, adică oameni care nu sunt doar ginecologi generaliști, să-i spunem așa, da? Sunt oameni, de exemplu, în Franța, am colegi de-ai mei care fac doar gineco, și din, adică nu fac partea de sarcină, și din ginecologie, din toate variantele de boli ginecologice, fac endometrioză în mod particular și există spitale unde sunt centre de endometrioză, unde se adună cazurile din toată regiunea respectivă și sunt oameni experți în a opera așa ceva. De ce spun? Pentru că chirurgia, partea chirurgicală a endometriozei nu este una random sau nu știu cum să zic, nu este ceva de bază, da? Deci nu oricine poate să opereze endometrioza. Endometrioza, cum v-am spus, este o boală foarte aderentă, chirurgical vorbind se comportă exact ca un cancer și este foarte important ca persoana, chirurgul care face operațiile respective, să știe să facă niște disecții anatomice profunde în anumite spații unde de obicei nu intrăm, cu niște instrumente și cu niște măsuri de precauție, să zic așa, mai speciale. Și astfel de tip de chirurgie, cumva, reprezintă în ziua de astăzi ca o supra-specializare medicală. Deci există ginecologi supra-specializați în endometrioză. Și există în majoritatea țărilor, să zic așa, anumite spitale unde se focusează cazurile, mai ales cele grele, cele complicate sau supracomplicate de endometrioză, care, sigur, altă variantă decât cea chirurgicală nu au, pentru că cele simple se tratează de obicei medicamentos, dar când suntem într-o situație în care fie ne impune contextul și trebuie urgent să ne operăm, fie așa este situația și boala este prea gravă, ajungem practic să trimitem pacienții către acele centre. Da? Și în România, da, există, este foarte frumos, de exemplu, doamna profesor Elvira Brătilă la București operează endometrioză foarte frumos, dumneavoastră ei, cum să zic, folosește și robotul Da Vinci, care, sigur, la noi în țară nu este atât de des întâlnit această practică, e destul de nou în România robotul Da Vinci, în alte țări este de mult, să zic așa, și în alte țări există mult mai mulți specialiști, dar bine că există și în România și mai sunt foarte mulți colegi de-ai mei și de la Cluj și de la Târgu Mureș și sunt foarte mulți colegi de-ai mei foarte buni și foarte specialiști pe partea de endometrioză și vă recomand, în caz că aveți un astfel de diagnostic, să vă adresați unui centru bun, un centru specializat pentru așa ceva, pentru că sunteți pe mâini mai bune decât să facă cineva experimente pe voi, un rezident sau un medic care îi se pare că știe să facă de toate, da? De exemplu, eu nu fac atât de mult endometrioză, am mai operat pe parcursul timpului. Endometrioze mai micuțe, mai așa, în situația în care, sigur, nu era ceva dramatic și era un caz ușor, să zic așa, de punct de vedere chirurgical. Dar cazurile complicate, eu la rândul meu, trimit la alți colegi care uneori la rândul lor trimit mai sus, da? Deci este ca o chestie piramidală și ideal ar fi pentru interesul pacientului că dacă tot plătește operație, că de obicei se fac la privat astea, da? Dacă tot plătește operație, să fie pe mâna cui trebuie, da? Și să fie prognosticul cel mai bun posibil, pentru că nu este de joacă, adică nu este o chestiune care poate fi rezolvată așa cu ușurință, da? Trebuie să, cum să zic, fiecare om trebuie să se ducă pe filiera lui, da? Dacă există un specialist în domeniu, este bine acolo să ajungeți. Ca și la fertilizare in vitro, da? Una este să faceți fertilizare la într-un orășel din ăsta mic unde și-a făcut cineva un cabinet și alta este să faceți fertilizare la
la o clinică mare, care are istorie, care are un portofoliu mare de paciente, care are doctori, care au experiență în domeniu și așa mai departe. Deci, pe orice domeniu ați alege, este bine să ajungeți, dacă se poate, în vârful piramidei, cât mai sus, cât mai la nivel de performanță, să zic așa, din punct de vedere chirurgical, la grijă față de pacient, a experienței cu astfel de cazuri, da? Așa încât, ca să nu mai lungim foarte mult, dacă mai aveți întrebări legate de endometrioză, vă invit să-mi scrieți în comentarii. Eu voi fi aici să vă răspund și dacă aveți nevoie de recomandări, vă pot face recomandări. Ne vedem data viitoare cu episodul despre adenomioză, care este din categorie similară cu endometrioza și la fel, sunt destul de multe femei și cu adenomioză. Și nu uitați să dați like și subscribe, să share-uiți episoadele cu persoanele apropiate și nu uita să intrați și pe www.ioniwellness.ro sau pe social media, Facebook, Instagram și TikTok. Ne vedem data viitoare!